toată viața, pun mereu pe primul loc familia. Copiii mei, nevasta mea, fericirea ce nu o pot cumpăra. Așa sunt eu, nu m-am schimbat, dar pe orice drum viața asta m-am purtat. Am fost sărat, am fost bogat. Ia atențiune! De la Majarul, de la frățiorul meu, 1 milion! În primul rând pentru copiii, la toți băieții, să rămână Paște fericit! 2 milioane pentru copiii lui Majaru și toată familia lui Majaru! 3 milioane pentru micuțul sărbătorii pentru Emir, de la Majaru! Ușor! Așa sunt eu, toată viața. Ia atențiune! De la Narcis, în primul rând pentru Emir, pentru micuțul sărbătorii, 2 milioane. Pentru Nașu Mare și toată familia lui Nașu. Și pentru Șutu, 1 milion de ori. 3 milioane. Pentru copiii, la toți băieții de la Narcis și pentru copiii lui, cea mai frumoasă melodie și cea mai nouă a lui Marius Mavalu. Sigur, cum să nu? De la Narcis 3 milioane. Iau ce zice, ușor. Auzi-o. Așa sunt eu, toată viața, am pus mereu pe primul loc familia. Copiii mei, nevasta mea, dar fericirea ce nu o pot cumpăra. Așa sunt eu, de la Nașu. Pentru Emir, 1 milion să rămână mult. Pentru Elisei și Erico, pentru viața lui, 2 milioane. Pentru Elisei și Erico, de la Nașu Mare, inima lui, pe la 3 milioane. Pentru Elisei și Erico. Ia-o ce zice, cum să nu? Ia-o ce spune. Ia-o. Așa sunt eu, toată viața, am pus mereu pe primul loc familia. Copiii mei, nevasta mea, dar fericirea ce nu o pot cumpăra. Așa sunt eu, nu m-am schimbat, dar pe orice drum viața asta m-am purtat. Am fost sărat, am fost bogat, dar eu am rămas un om simplu și curat. Iau, nașule! Eu sunt un om drept și cinstit, dar pe mine n-o să mă cumperi cu nimic. Pe toți la fel i-am respectat, dacă avea sau nu avea, nu m-am uitat. Ia atențiune, de la Narcis, pentru cea mai curată inimă, Dan Luminaru puternicul, Nașu Mare, Dan Luminaru, ușor. Așa sunt eu, tot de la Dan Luminaru, de la Nașu, pentru Narcis și familia lui, pentru Benone și familia lui, pentru Lucula și familia lui, și pentru Sisoi și familia lui, și nu în ultimul rând, pentru toată lumea în mod egal, să rămână de la Nașu Mare. Ușor! Așa sunt eu, toată viața, am pus mereu
Solidaru. Pentru Emir, pentru copilul sărbătorii să trăiască. Pentru Narcis, la Șișoi. Pentru Zucula. Pentru Florin Benone. Să rămână 10 milioane. La Șișoi, să rămână din suflet. Pentru Dan Luminaru și toată familia lui. Și pentru Narcis. Și pentru toți băieții. Ușor! Așa sunt eu toată viața, am pus mereu pe primul loc familie. Ia de cine? De la Nicolae? Pentru Florian Pisicalo, care banii nu l-au schimbat niciodată. Să rămână 50 de euro. Pentru Florian Pisicalo, fratele meu cel mai dulce caracter. Ușor, ia-uzi. Așa sunt toată viața, am pus mereu pe primul loc familia. Copiii mei, nevasta mea, dar fericirea ce nu o pot cumpăra. O felicitare de 200 de euro de la fratele meu de la Floria Pisicalo. În primul rând pentru Emir, pentru micuțul sărbătorii și pentru toată lumea prezentă de la Florian Pisicalo. Pentru domnul Nicolae și familia lui 200 de euro cash de la Florian Pisicalo, frățiorul meu. Ia-o. Eu sunt un om drept și cinstit, pe mine n-o să mă cumperi cu nimic, pe toți la fel i-am respectat, dacă avea sau nu avea, nu m-am uitat. Așa sunt eu toată viața, am pus mereu pe primul loc familia. Copiii mei, nevasta mea, am fericirea ce nu o pot cumpăra. Așa sunt eu, nu m-am schimbat, pe orice drum viața asta m-a purtat. I-am fost sărac, i-am fost bogat, eu am rămas un om simplu și curat. Mă uit în jur, cum s-a ajuns, nimeni n-are o vorbă bună de spus. S-a înrăit, ia de cine? De la Dani Teo. Pentru Vali, Barbu și Tănase. Pentru tot ce s-a botezat să știe. Și toată familia lui Teo. Așa sunt eu toată viața, cu mereu pe primul loc familia. Copiii mei, nevasta mea, dar fericirea ce nu o pot cumpăra. Așa sunt eu. La Teo. Pentru Alexia, numărul 1 pentru fata lui Alexia. Și pentru copiii la toată lumea. Fac eu câteva strofe la secundă. Pentru Alexia lui Teo. Sigur. Așa sunt eu toată viața, am pus mereu pe primul loc familia. Fernand Colmet și Floria mea, dar fericirea ce nu o pot cumpăra. Așa sunt eu, nu m-am schimbat,
orașul mare și pentru ce s-a botezat de la Revelion 100 de euro. Pentru șutul frățiorului de la Revelion, toată familia lui Revelion 150. Pentru Emir până la 200 de euro. Pentru ce s-a botezat și pentru toată lumea, fără nici cea mai mică diferență de la Revelion. Sigur, cum să nu? Cum să nu, cu mare drag și mare plăcere, 200 de euro de la Revelion, să rămână mult. Așa sunt eu toată viața, cu mereu pe primul loc. Să rămână separată 200 până la 300 de euro de la familia lui Marius Babano, de la Florian Pisica. Pentru șefa numărul 1, pentru Flori, cu milion de ori, pentru Flori, pentru Ana Maria și regele fotomodelul româneștiului, Verdi, și pentru Georgiana. Ștefane, cu mine. Așa sunt toată viața, cu mereu pe primul loc familia. Floria mea și Ana Maria, pentru ele, Doamne, eu mi-aș da viața. Așa sunt eu, nu m-am schimbat, pe orice drum viața asta m-a purtat. Ne-am fost sărat, ne-am fost bogat, dar eu am rămas un om simplu și curat. Așa sunt eu, nu m-am schimbat, eu am rămas un om simplu și curat. Asta a fost special pentru Florian, să trăiască familia lui.